Ce mama naiba? Aia numai să se mai încarce iar jocul mamei lui. Ce joc să mai jucăm? Hai nu jucăm un BMX2, ia să vedem. Joc. Jocul acesta îl joc cam de când aveam și telefoanele, toate telefoanele pe care le-am avut, cred că cu toate la un loc să fi jucat. O lună de zile, nu știu. Opa! Ce? Ia uite-le! A, nu vreau pe online, că nu sunt chiar așa de bun pe jocul ăsta. Hai să dăm select, go. Jucăm și noi puțin. Ne mai distrăm și noi un pic. S-a dus direct. Hai că e frumos. Mie unul îmi place jocul, e destul de fain. Mama, 100 de metru. S-a dus direct. Luăm de la început că n-avem scor destul de mare. Uitați, frumos, cât de cât merge. Un aer, 360. Aia, bar spin, asta e ușor. O luăm pe potecă, frumos. Ce? Se instalează jocul, hai. Să văd și eu cum e. Mi se pare destul de fain introducerea. Să vedem cum e acest Survivor. Dacă e frumos sau nu. Dar se încarcă destul de greu. Hai că o să ne revenim când se încarcă. Iată că a început. Hai, tap, continuu. Nu mă interesează, să fugim, să mama naibii. Zumbaloi, unde e zumbaloi? De aici. Îmi pare că dacă intru acolo îi omor pe toți. Nu știu dacă mi-a 20 de minute să-i tai de cap, nu-i rup pe toți. Opa, avem arme. Stai așa. Stai așa că ne mănâncă, stai așa. Trage-mă și taci din gură, nu mai fi șmecher și te mai dat tu șmecher, stai pe acolo, nu mai sări. Ok. Iată-l. Iată-l.
Bă, dai dracu. Păcat că nu te lasă pe tine să mergi. Opa! Dă-o să bine cap. Dacă l-a sărit sângii. Opa, opa, opa. Direct. Mi-a sărit cap. De. Aia, continuu. Hai că am găsit și 8 spadă și... Opa, am găsit bani. Dar ce să facem noi cu banii, că suntem în survival? Ah, da, știu. Hai să dăm și le dăm foc. Ne încălzi și noi un pic, ne cam rece. Ia să vedem. Mâine. Hold down the fire button. Mama nebi. Subjoin. Hai să vedem. Shoot aim. Ok, hai. Să-l ajutăm și pe ăsta. Bă, dar nu putem să ne mișcăm. Nașpa. Mă, zumbălăi. Ce faci, bă? Stai pe locul meu, nu avea treabă. Ok, hai. Am făcut și noi prieteni. Opa, avem și 3 grenezi. Asta mă fascinează foarte mult. Avem și medkit, dar pentru ce să avem medkit? Că dacă ne mușcă ne transformăm. Și aceste rotițe cred că ne ajută să ne upgradăm arma, cred. Nu știu. Așa, ne mulțumește, cred că. You're sorry. When the aim. Connor. Deci pe noi ne cheamă Connor. Connor. Am dat Corner. De Republic. Corner. Așa. JC to talk everything and between the wood place down. Nașpa. Michael, mama naiba. Asta nu mă interesează cu hair, pana mea. Așa. Corner. Hai dă-i tap. Că nu mă interesează ce zici. Zombie mai mulți. O să fie în continuare. Aveți, ia uite că aveți și cabană de ele. Aveți și cabane. Upgradăm și armele. Haide, dă-i, faci o casă pe aici frumos. Putem că facem grădină aici. Ia uite că avem grădină. Opa, feluși. Opa. Shotgun. No, parcă și alta armă e asta cât e. Dar nu vreau ăsta, nu vreau arma asta. Mamă, cine mă pune eu astea. E cuib. O luci mă enervează asta. Ia să. Deci noi ne băteam cu roșii pe aia. Pentru roșii puneam start, ia. Hai, dă-i viteză. When we escaped the new... Pula mea, nu apuc să citesc bine engleză, nu prea am oameni cu engleză așa. De ce nu mă transform? Că le-am lăsat să mă muște. Cap. Sunt cu shotgun la distanță, what the fuck? Nu mă pune... Ieși în pizda, mă.
Ce face asta? Are lumină, n-ai, atrage zombie, știu că atrage zombie, m-am uitat la The Walking Dead. Așa era chestia asta, ok. Doi tap. Iar ne-a dat rotiție de alea cu rotiție, cu mama naibii, 25 de bani, n-avem ce face cu ei. Opa, ne-am urcat în elicopter, bine, about you, pula mea. Cred că trebuie să salvăm un bloc, ceva. Totul a început de la o fabrică de asta cu pana mea. A ținut un zumbalou acolo. Ăla și din capsulă s-a dat zombie și s-au bătut cu toți. I-au mușcat pe toți. Așa a izbucnit, a plecat ăștia cu elicopterele, cu mama naiba. Ce să vezi, frățiorul meu? Frumos, îmi place. Am crezut că sari din elicopter. Sau? Nu. Aoleu, trage cu minigun, chiar că îmi place jocul. Trage acolo, bă, fraiere. Dar de ce trebuie să le distrugem baza? What the fuck? Băi, ca lumea jocul. Mamă. Acum am dus dracu. De că tragă cu rachete noi. Fugi repede, dă-i, bă. Uite, bă, că muri, bă. Am câștigat și 25 de bani și aia e. Avem și 20 de lingouri, what the fuck. Ia uite când ne-a prăbușit noi cu elicopterul. S-a dus dracu cu elicopterul. Mamă, ce ne stăm? Are spume la burtă, ce dracu. Upgrade, ia să fite. Bă, în loc să-mi iau și o glanță Lego, haide, merge treaba, ce ai? Vrei să te mint? Frumos, îmi place. Trebuie să ieșim acum, că n-ai așa ei. Mai dăm o roșie și plec. Spawn, ne putem spawna. Respawna. Ok, cred. Bă, dar nu mai avem cu unul cu noi? Nu. Pula, suntem singuri. Uite-și pe ăla. Ieși în pizda, măi. Ieși în pizda, măi. Mamă, avem un stomacul plin. Mamă, dar să-ți omoară greu, nu glumă, ia. Mamă, ce căcătare în burtă, bă. Ok, mai frumos, mancetă, what, hai, e bună. N-a dat și nouă roșie, om. Ce ai zis, tumbalou? Mă omorât și vă dau o roșie. Avem și 125 de cutii. Dar ce facem cu 125 de cutii? Le punem în cap la ala, ce facem? Baricadăm pe acolo? Cred că să le baricadăm. Mă le zic mai mulți. Jurnalia. Bă, cum de să nu... Uite, primesc eu banii aiurea așa. Păi degeaba. După mană, eu opresc, bă, bani după mană. După mana geoală. Ok, hai să mai dăm o rundă, cred. Zombie Kills. You know mission. Așa. Da, trebuie să facem misiunea asta, dacă nu omoară. Nu ne mai dă de mâncare.
Du-te, mă, pizda, mă. Am. Ia de bă să mă mor din două. Ia din două lovituri. Bă, dar nu pot să-l dau cap. Bă, că așa fac controller, băga mea și pula, mă. Ia, fotos gura, mai dau mașetă în cap. Ce aruncă la cu arma sus, nu știu, mai încet a făcut treaba. Next. Bă, nu știu, să facem un logo, what? Pe ăsta, cred că nu, albastru, că-mi place culoarea. Next. Aolă, morim. Ok. Putem? Bani, de unde? Și nu uitați, fraților, rupeți și voi butonul ăla de like aici cu frățiorul vostru. What? Cu este? Nu avem bani, noi mă avem noi cu banii aia. Shot. Opa, așa arma asta. Aia, upgrade. Mamă, bă, de scumpele, n-ai, bă. Să facem un de 150 de linguri. E asta. Ne trebuie de aia, mă. Uite, arma asta mi-ar place, dar mai mult asta. Mai simplu așa, mai frumos. Elegant decât merge. Ne trebuie, mama. Hai de capă, mă, ce... Nu știu, sniper n-am mai fost scump al naibii, mă, nu. Jurnal. Nu merge. Așa am uitat azi dimineață. Refresh. De ce își dă refresh? Ce este linguri? Aoleu, doar că mă uit mereu. Hai, ce mai facem pe aici? Aoleu, de ce am apăsat pe reclamă? Nici nu știu. Mamă, ce mă enervează, bă, omule, bă. Ia uite, ce joc nașpa. Am jucat cu gloanțe în mașini. Hai, că frumos, place. Omor oameni. Uite-te ce mai frumos. Opa! Uite, bă, dai și cu elicopterele de pământ, merge treaba, hai. Pentru ce am așteptat de atâta pentru Lingo, hai că merge treaba. Unde vreau la jurnal, hai să dăm, nu? Noi jucăm gagici. Îmi plac nou gagici. Așa. Băi, premiu. Aoleu. Cu astea baricădăm noi.
Ce mai facem? Clean. Mersi. Ia, mamă. Așa. Aoleu, bă, ce mă enervează.